mai zice nimic. La mulți ani toată lumea, să aveți un Paște fericit. De la Revelion am trecut la Paște. Un an nou fericit să aveți cu toții. Acum an nou. Un an nou, ăsta e anul nou, mă. Nebunule, ce-ai? Bă! Aruncă, dai cine? Aruncă muiu! Aruncă muiu! Aruncă muiu! Băga! S-a speriat pistolul. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani. Păcat că e ceața asta și nu prea se vede nimic de ceață. Păcat de ceață că nu prea se vede nimic. Din cauza ceții nici nu vezi nimic. Aruncă muiu! La mulți ani! 2025 pentru Gabi Alexandru! La mulți ani, pistol! La mulți ani, să stați cu familia. Mulțumesc la fel, pistol! La mulți ani, Câțu! La mulți ani, să fiți sănătoși! La mulți ani, Jigote! La mulți ani, Florian! La mulți ani! La mulți ani, Daniel! La mulți ani, La Daniel! mulți ani! La mulți ani!